Ce-a dareaua? Țipățâși. Canda, te-am văzut, Iuva. Nu aici mi-ai văzut. Tu popul ăsta nu-ți văr, nu vede aici ceva. Și un popul de orbi. Nu, tot ai ticni. Tinhi Toni Caramusat cu filmul acel 12 de averuri de armâni. Multul perifan foi atunci că hiu armân. Multul ghini. Acesta aducești toți în perifan că hi armân. Capitanul Tega hiu. Pare ghini. Nu știam că nu vezi zici. Iertare. Nu are ceva. Vai. Tora de oară nu ved, ma... Vai nu un chiro când v-ați ved, ațea ți vizui tută bani. Cu ți poți să te ajut? Ți poți să dar un om așa văzut ca tine? Ceva, ești ceva, lasă-mi iar hati. Nu am ceva cu ți sticultesc, nu am bărpură, am maș, aici de carte veacului. Ți... Ce-au hurhit în fudi mare ajutor. Vai, ația va-ți aducă cam multe tihi. Ti mine pentru să o ne fugeaba. Nu-i lipsește aici ceva. Zâni, ți poți să dar tine? Poți să dar și ceva. Ama, m-ați vrei poți mie cu tine. E nu, frate, pampore eua. Ziua tu per și-am dora meu Chiu, dică-n știu Eu mai te așteptu Vrut la meu, vrut tine iar zi La mine, cum ți n-ai Spiță-i în brață, cum ți n-ai Și-am dora meu Chiu, dică-n știu Eu mai te așteptu Vrut la meu, vrut tine iar zi La mine, cum ți n-ai Smiți-mi în brață, cum ți n-ai Smiți-mi în brață, cum ți n-ai Vai, vai, și bună ziua cu tine. Hey, it's a good day. Lucky day. Când nu știu vreau să ajung oa. Îmi prinde faimă și avut. Rota o am drept și talentă nica va lucrare. Avem noi ceva ce cură prin sânzile nostru, ce ne pinzitasim așa. De noi armâni voi circu. Nice to meet you. Bye-bye. Bye-bye. And now, ladies and gentlemen, it's time to announce the last nomination for the Best Documentary Feature Film. 12 undeniable truths about the Aromanians and their language. N-a rupe biletele, nu va te chechesească vor că vrei să ne la premieră. Am azi de zborul. Știi care am dat zborul? Nu-mi dea de reviza. Tine vezi?
Stupu. Câte ori ieni acasă tot în te încași cu ficiorul. Am amin știu cât multul vrei. Tumbei mo tumbe, tumbei mo tumbe, tumbei mo tumbe, tumbei mo tumbe. Have you ever heard about Aromanians? Well, have you? No? Well, shame on you. Not you. Those Aromanians. They ain't done nothing about this for over 2,000 years. Are there any Aromanians here tonight? Well, shame, shame, shame on you people. Who the hell are the Aromanians? I've never heard of them. All right, well, you want to know? Have you ever heard about the 12 undeniable truths about Aromanians and their language? Have you? It's okay. The Aromanians don't even know. Yeah, I know, you think they're nothing but a bunch of damn sheep herders, right? Or wrong. They may have more sheep than they got books. But... Ia-ți dăm ca să amintă armânul nostru Toni Caramusat premiu. And the winner is... 12 undeniable truths about the Aromanians and their language, directed by Toni Caramusat. Toni Caramusat nu e și-l promptu! Iară de la mine! Hai să joc! Thank you. I want to thank the Academy for this unexpected award. I'm honored. I also want to thank all those who helped me to make this film. God bless you all. Di tuți armânii, di iuțido, di tută inima. Maie, câciula făcutișii. Ce faci, Maie? Hai, Maie, oară bună, ia violența este, Maie, stea învâlește acolo iuvaneț, când o să te lăctărsească ți-ai decât acolo. Și oați băgă Maia nihia mărtită și unul luturghii, ta smâți calea până acolo. Și fesea suportă ca fedzou, cu mirache că va suportă tehnic. God bless you all. Surică, când v-am întorc din America, va ti fac busilioane. Să ajungi tine tu America. Ce surică mușată am, ce surică mușată.
Tate, tu-ți își ia zverca de oa, tu-ți fug. Tine nu hitută duneaua. Miniși dată ne aluntăm ti voi. Părații nu sunt tu, tate, pe lumea istă. Tu, haua istă, mași glar, iar rămân. Ce vă zic că nu himglari? Nu ți-ar și ni faci? Ce aveți de vă vârghiți? Tu-ți vii tine vanabde, doar atunezi de noapte. Tine amuti, că m-aș voi luminti să fac aistă. Tine cu hita haida, că taha este independent, că taha este modern, cilimeanlu, că țibușat-li strâmbă nări pe scenă. Ne-a dragi darșinii soia noastră de armâni, iznafea noastră de oa. Ia-ți sferca de oa cu America ta cu tot. Ce snafi, tată, ce soi. Vă trimbura chealea când v-a întrebat ca ți hiți. Vă iar șenii să spuneți că hiți armâni, aistă iaste. Fugi, sunt ivet. N-afară! Dar m-am ajuns. Dar nu-i nespiștit, să că mă fug. Haide, surica meu. Vă să îngătam de dada, de tati, de tuți. Tini să ai îngătan titini. Va vedem noi cum vă o scutem în cap. Nu adună gaile timini. Ia ești sa. Ce tu e aici? I-am de la unul soață, ia-i. Vani dai tine înapoi când o vas poți. Haide. Bana este pseftă fără ghisi. Noi ar mâine lipsește zidem largul de cutar. Nu treați calea. Aua este chisă titini. Fuți. Fazeți că nu v-ați geaba. Fugeam către America. Un ficior crescut la hoară, cu trastul plin de ghisi și întrețea pret minte soi de lucri, de ciudii. Tas ne-a scap fara de la chireari. Fugeam și șteam mași un lucru. Că nu hiu faimos, ama hiu armân. Cu iertare, domnule Caramusat. Ai ceva te-a încuiare că nu poți dormi. Troară, domnul Toni. Mă duci tine cum mi-a cheamă la ale? Cum de eu? De la televizie. E acel ce-a dus Enami, de soia noastră. Minduiescu că mira. Te alepsi tini. Tubana este. Ești Ivanu este la Iurea. Nici că șezau tu hotel, nici că ar măsesc fără tătumii, nici că nu aflași a ceea ce ziceai tini tu film tu cheamă. Lale, cum te cheamă? Numea mea este Iorgu. Dipa și l-a chemat și papa meu. Va mi duc să aduc tătumea. Așteaptă.
cu iertare, Haristo. Mă întream la cartea este. Giuai. Este un pirmiv ținuare de pisari. Mine știu te este 12 averuri, ama te este jumătate de hartă. Nu știam. Ție este cu ea. Cartea cu harta o am de la tati și el o avea de papsu. Nu este una carte de arată. Zbraște-te mâini. Este multe veacli de la Macedonarului de Verchiro. Dacă harta este ascunde hișteare? Nu. Este semnul de amintare a noastră, a armânilor de Iuțito și de Totna. Ama nu știm care o jubică harta. Atunci am da va să hiba aflată șalantă jumătate de hartă va să iasă tupadii averul noi ca popul și a râzgă. Ama iu este alantă jumătate. Spare că la Armanamea, care după ce vrut la ei căzu curbanii toal lumtă, așa, zic născânță că fugi iuvatul lumii. Alții spun că s-a ascunde la spilei. Care poate să știbă ce este Lica e pirmiv? Și cum se poate să se află alantă jumătate de hartă? Te-a mărti nu fui eu acela leptu și nu avea tia să am un ficior. Tine pot să fie acel, ți poate să află este aver, de tineri și de putari. Armanamea este una, aflu. La Liorgo. Mine va soaflu Armanamea. Gigi! Vas veți. Toni Cipaț, a greșit să-mi suni. Vai nu cât să știi Niculișureț că ați edit America. Ați zis Armânia și cum te știm noi că tu te tetili caftă în vestă titini. Tibaș, mizi așteptăm să te vedem. Mine fug la casting. Am azi un session cu de la Cosmopolitan. Ne vedem de prânzul? Sigur, da. Ficioarul alitate, că-ți mi hârâsesc că-ți luași premiul simțute adunate cu vitinele. Ului, Toni, ce faci? Mizi așteptăm să te vedem. Te bași, nu-ți ahiu. Cât țânarea este nuța popuța? De da orică tine, te hărăsești? Hi, Toni. It's Mark. Congratulations, man. Everyone here is really happy for you. Hey, summer is coming, so we definitely gotta hit it up in Florida. Famous now. Girls will be falling easy. Give me a call. Bye. Hi, Toni. It's Jessica. They called for an interview and people and American cinematographer. I gotta let them know by this afternoon. Call back as soon as you can. It's getting big. Florida, Jessica. Creapă fiatele după tine, mastore. Știu cum va să ahurhesc naua mea ubană. Vas mi-a lăsesc ne cheamă Lucu, ta screapă de Enache, bărbatul a tău zilipsearic și sertul de la bancă.
Toni Caramusat. Adina, nice to meet you. Welcome. Nice to meet you. Mama și tati își frâns sărăcultorii de lucru. Cum toți armânii din America. Așa este. Știți, ea se de ciudii, toți au joburi importante. Iatri, avocați, alții ajunseră congresmeni, alții regizori faimoși ca tine. Hollywood, tip nu aveam vărnă. Ei, Ghini, hai, lasă-i, ză-ti, ți viniși. Și mine eu studentă la jurnalism. Nu vrei mai bine să zburăm tu engleză? Aromanian is such an old-fashioned language with zero perspectives. What's the point of speaking it? Aua este zborul ti duchiari. Limba este ația ținățănii tubană. Aduchești limba armânească, este ca ebraica vechi. Când zăți una literă, este cât un pirmif. Când zăți un zbor, este cât una istorie. Limba e ația ținățănii tubană. Give me a break, spurăși ca papul. El e cu ăsta. Te-ați impresa, Romeo. Lipsește-te să mi promovezi. Ama lipsește să mi reprezinți așa cum voi mine. Că mine mi promovezi, nu? E. Va să acurchim prota tu Gărții, de-apoi a tu Macedonii, dar binușii, și tu sonitul României, că voi să din cheamă și la mei. Bagă mintile, știu mine cum să le îndreg. Thank you. I want to thank my producers. I want to thank all the Aromanians. And that's it. Este un mare tineti noi, domnul Caramusat. Oamenii au mers să zică ghini biniș. Ghini va plai și îmi pare ghini. Tot personalul este armenesc. E crăsești țifate mușate. Nu să rămână surpriză. Sunt băneți. Sunt băneți și tine. Prestiva cam sus tot, am măcari domnul Caramusat. Putem să îndrăzăm un prânzul. Niheam somon, pomi de amari, icre lăi, suc de pomi exotice. Mă să aveți niheam pâini cu caș? Pâini cu caș, țighini măcaș. Eu mai aduțea pâini cu dumăți cu caș, țighini măcaș. Nici nu știi cât aștepta esta zbuirarii cu tine. De dau stămâini de când știam că va ziniți cu avionul estul, Alexei 3 ori oara de lucru. Să căftai un cafe și o ciocolată. Toară. Și cu iertare. Voi și-o să ne adus mâncarea ți nu vrut domnul Caramusat. Mi-am dreptul și apoi mi-am dreptul andamusea cu tine. Nea, au un film a tău. Poți să-mi dai un autograf de tu ți-ațeiți în viață religiei să caftu un? Sigura, cu mare harau. Sunt tutut sarmâini de noci de măhălă. N-andumusim de sărbători și n-aducem aminte de orele de fuzim. Să căftai un cafe și o ciocolată. Știu, cafelul și ciocolata și mâncarea. Am aprota pânea cu caști, domnul. Puțin pățân cu Armânia este și pune cu caști avion caft. Eu mi-i fărnății dacă ta cași.
Cum fu calea? Molto bine, vin cu aeroplane cu personal armonesc. Cum de? E așa timid. Toni, avzei multe de filmul tău și tu ți vrei să faci și fățești noi armânii. Este unul tini, din snafea noastră să te avem ca oaspe. Amândau lucruri, îți va tiapi din apandica și va-ți aduc harau. Și voi te-ați veți una expoziție. Mine nu caftu actări, expoziții și exponate. Mine caftu ațea duchiare, ahândoasă, ți uchirum de ahântu chiro. Tine ai avzătă țiva de Armanamea? Mi-a ciuns ahtare zbor pe la ureche. Ama spare că sunt umași moabeți goale. Mi scânță zic că este un permis. Alții zic că este o carte. Alții zic că este... Ce este? Cană nu știi țiva. Tană, mini caftu mărtiria istorică a unei hartă. Ți ascunde un aver, ți nu-l știm. Ai tine ahtare lucru? Mi se pare că te alăxiși. Ajunsești tu cipit. Dănăseate. Ai dreptate, să ne hârsim de bani, cum zicești, și să dăm pe alții. Tora te întreb, puțin va indisclit sufletul moretană? V-ați veți. Do you want a massage, mister? Yes? Surprise! Ah, surica mea, surica ți-anami, nu ne spistipsesc. Ți-am eu că va diluga. Să înticuneri, a? Hai, vini, știi? Gini, te aflai. Asta noaptea te înghisai. Vrei să facem una banie? Hai să adrăm. Hai. Hai, jucăm. Ah, Tana. Ia spune-lui, al curierul să-și bușa. Este atât misterios că nu va scoate vâr zbor, cât l-a învârtit mini istiva. Avzi, Toni? Știi cât Ana este legătura mea tu gârții? Ce legătură la tine să faci? Mudreas, știi cât ți-am grăbțea man că voi să dar căftare în agenție de proximie? Așa. Ți-mindui, la mine la saloni, inica baia duneau. N-ai mai mulți de tei, sunt tu armâni. Cum pot mini să amitu de tăies lucru? Cum? Știi cum sfățea proxiniile vărchiro? Sigur, așa mi-adunai mine cu cinitate de hoară. Idgea lucru voi să la dar și mine. Ama cam profesional ne cheamă. Voi să dar un agenție de proxinie. Multu bine. Minduiești multu bine. Minduiam eu că v-ați arisească. Știațea că haida mi știa dit cărțile tale, îngrișme, vineaua. Dimi, tinihi legătura ali haide ti proxini dit grății. Da, este. Și avem legătură și tu arbină și ești tu Macedonie și eu ți doi sunt tu armâni. Polea, fete, voi puteți să ne ajutați. Vrei zăți că putem să te ansurăm? Lipsește ta sniaflu și mini tihea, lipsește ta sniaflu și mini preaclea. Este semn de la Dumnezeu. El vă petricu. Prit voi va pot să aflu și mini Armanamea. Îți beau niheam apa oasedit. Vitiți vor Armanamele. N-ai mă. Bine, Gini te aflai, să-i îmbâneți. Gini vă aflăm? Ce faceți? Cum hiți? Voi vă Hristusesc că ne apropiat oa, voi vă Hristusesc că apropiat să vedeți filmul. Aici film este una mică parte de sufletul meu și una cumată de istoria armânilor. Voi ca să vă întreb tora țivații mi mațină de multul chiro. Un pirmifții nu-i da arehati,
și ți minduiesc că va fi subiectul ti jenitorul meu film. Avzit de alumtile ți zdusire tu Hamunisia Balcanică și de compania Macedonica. Se spune că unde mărli capitan ai ștei așchere s-a hăpisi de una armână. Tu chiro de polim și deadere giuratlu de vreari și pisti de daima. Armâna vulusi vrearea lor pritațea că arupsi un carte hartă în dau. Jumitate iudea de avrutului ei și jumitate uținu tia. Ca semnul a vrearului ei te îndămuseare de znău tu chiro imir. Vărnăoară nu s-a îndămusiră și cartea hartă nu sfeați ună. După polim, el fugi su caftă prin toate locurile iubuna armânii. Voi vă întreb, voi aveți avzite ceva de ahtare lucru? Hai, vrea să mărți, hai să mărțiți, bă, știi, de-unde ți-ai, du știi, tin, curcubetul chiar te știi, tin. Frate, eu știu, ghinaua, v-ați spune o dată, o dă are un... Ia, bre, frate, treci sau una ombru. Ia zânie, ce vrei să înveți, n-a că știu. Lali fota, mutream coață. Asta este o carte mult veche a armânilor, cu 12 averuri pe care zburăm. Așa. Vezi, auații, este hartă, aua este harta a capitanului de așcherite care zburam. Aua, că ce este goală? Aici jumitate este țeații o avea armâna. Aici o caf mine. Auații tu locurile este bânează armânii sunt vegliați, tu este văselii. Când va să află, daule este jumități de hartă și va să facă una, va să iasă trupa de lucruri ținea firim, să le spunem pânătora. Da. Și va să umplă ațale 12 averuri de armâni și limba lor. Frate, hiritima ți se scos ahtari pără misi plesti loc. Afendul lui mi permitu si prea este. Ma de ți ce știu eu, a este îmbliare, dit machizunii, tricutul arbinsi și apoi vrea să treacă tu Italiei. N-a că știți ceva tine vreo dona vreo altă istorie tra este îmbliare. Ora, frate, a este te cafță tine să văză tu munzi de pildo la pișterei acolo vă afli. La așa văză că trapsi că tu Bulgărie e tu Românie. Așa ziceți voi? Achidă. Ei, atunci lucrurile îți mintesc și mai mult. Mult greu va hibăta să o aflu, este Armanamea. Ama și când va să o aflu... Ca și să vă facă după aia. Tu te va să iasă tupade. Si casă mușata aitana? O am de la străpaplo meu. Aua este tot averea mea. Sunt documăți de istoria noastră. Sunt lucruri adunate de sufletul meu. Mi hârsăsti ți vedo. Și aua amândau cărți, cam anale, cam vechile, armâneșță, ca te mine și ție. Mi hârsăsc când una fată ca tine ghivăseaște ahtări cărți. Și aoații, amul din naima vechi, Biblia armâneșță, Lidia și cruțea. Mult mușată. Și dulei? Daule le-am de Moscopole. Tanahidea, Lica, enciclopedii. O, și gaida este de Aitana? Nu poți pistipsescu. Eu ți nu-și ascultă. Meu. Asta e dorăsi alitană de ziua ei. Mult mușată. E, oameni de Cogelac, de la Frășiroții de acolo. Și mă amărtii mare că noi tinerii numai ta știm să așuirăm la gaide, tora. Așa este. Și tabloul lui Tana? Aici este drat de o soață de-a mea de-a minciu. Și tora îți vă duc să vedeți ceva.
Șaua este aiu Iorghe, țivată mălamnia. Șaua în padi este un cadru adrat de soața mea armână. Mușat, ia vechiul și noul de adun. Mult umșat. Ia șcapul de birbec Mult ghini. și soarele armânesc. Bun. Și este Armanamea. Îmi permitu să-i tahina tia, ți-i minte? Este psesul ca este o cafțătene. Armanamea. Ea este ația de soni muiare de fara ei. Permis ludzății că ea tahanica bunează. Niscântiori boața ei, mica sav de tu spilei. Deci când a ciuciu războare armâneșță. Și nica țăva. Taha sunt fin, ația ți o vedzură, zic că are un damcă, ca un semnul ți dezvârtește un hartă. Ți ciutie, nu? Niscânță zic că și aduții cu un armână de tieta ditora. Alții zic că armasea și de tută ieta. Care poate să știe? Tine ți zic, Toni. Toni, ți-ai, duri. Va aflu, Armanamea. Eu sigur că mi-așteaptă iuva. Va-ți vezi. Duruți armâni, ghid gârții, vă Hristusesc ti mușata apruchiareți ufeațita filmului a nostru. Minduiesc, zduțem malargu de-adun, a este dosprăzații averuri fără de altă, te armâni și limba lor. Vă Hristusesc nica nuoară către cum de-adun, a este seară. Să îmbânați! Vizuși țiginita apruchiară? Sunt mult umșat. Și ora, cât agenția mea uva o fi și Armanamea. Am legături eu, ți doi iubâneați armâni. Mașina-ți știni, nici tu minte, ți șeza și ca gudi de grandă. Hai, mă. Mă schibu scrisul si batau, va să o afli. Nu ședă și aia înverinat. Fete, i-un măcat geanul. Dea un taxi. Hai să luăm că nu-i can. Și taxi la mine, nu ghinu acasă. La mine va cu, mă, nu vreți veni? Armânie nu apare haideți cu mine la asta, Că ți-au dar și tora. Hai, mă, Tana, mă, hai, mă, haide, mă, știne. Hai, Alaslu, lăsați. haide. Se adună cu 1, 2, 3 fete, cu muta că până să nu va afla Armanamea. Și de-apoi va ne alevdăm că noi o feți în proxinia. Și deci, Joane, mește ți-va da bari? Sigura, Joane, dau putere, vezi, se va sănătos, da? Și cum ziceai că te cheamă? Zoe. Zoe. Ținu-mă mușata ai? Sunt bânați. Băneți. Što raci idec? Nicam dinklos, na trămihamo ma obeti? Haide. Și care hitini? Mini? Mini es cu care vrei tini, Sescu. Dacă hi Armanamea? Nu tragini. Minduiești că Mini posesc cu Armanamea? Machina spune. Ții lucrezi tini. Cum te nu știi care hi mine? Care hitini? N-ai văzut de regizorul Toni Caramusat? N-am avut tu bana mea de tine. Mă tine care hi? Mini, fugi de acasă de vreo 3 ani. Eu îmi luat zverga de 7 ani. Fugit în America, ta să ne-a dar ghislul meu.
Nu, mini nu voi ahtari lucru, eu nu o să dar ahtari lucru. Te-ați ajuns în pihala este. Ca fi un armân, lipsește să adară câte 2 ficiori, care toarada lor să adară alții 2 ficiori, care toarada lor să adară alții 2 ficiori și tu 3 bârnuri v-ați putea întasă. Johnny, mini, nu voi cine mai. Tu ținți ani, vas ne misurăm pe zeazite. Tu hinghiți ani, afan, nu vas armână țivate noi. Te-ațea că lichirum adețli, arăzli, tuti. Ia? Știți sunt aici? Ure, ține-a spuntinea niște pârpozi de lână, a vrei hâriat, glar. Aici sunt patunile de la Maia, sunt tusite. Ni le dea de da să împoartă tihie și împortară. Lasă-mi cu toate vicliturile a tale, avză? Fă la Zoe, eu fugi așa. Erai pântora, Armanamea mea. Fuiaua de totna. Te vegliu de daima. Te-am dat față și punătoră. Știam că va te torni la ea. Știam că tine te căftam de daima. Ma, ți puțești și cum de ajunsești aua. Tricui mult. Am oglita s numai da vețe sfațe tu lumii. Mi-a dat să raft câta hava si băghini. Că eu am ți-am zuă de zuă zghilerile te ajutora armânilor a mei. Mi-a rădat de priuna. Aușle cu lămuzi în primetul seața, nu puteam să ved. Și nu puteam să bestupsesc cu cahtare chirozul. Trețea mileta mea. Stihiseră născăte lucrurile hâtâroase de bană, cu fumei avonat, rămăxite, țana mutat și petrecute tu exod. De furnia că era română. Pântă soni, arcară că bate aprio și prea gala mi-a cărșiră toți. Toți armânii ai mei, ați armaseră tu bană. Mi-a gășiră și mi-a lăsat tu spilea este. Mamine, nu te-a greșit vărnoară. Să mâna-i Lica în eramă. Scripam. Toni! Hiud muceale. Să duc de pe unul că mi-a și stă Alexeștiu. Vezi că haida fuzi să cața aeroplanea. Te lăsă să mă îngătan de tine. Mea, ți-ai ghisaș. Ai ghisai ceva mult, mușa, Tana. Ama, hântu mi duru. Te las singur să iei pe opsi. Le-ar ca și tu cândelă ca baia sar noaptea. Hai că nu beau hân mult. Vezi că tu năsihati ai andam musicoții de la orchestră. Țimușat! Ioana, creapă un cântec de-a nostru armănesc. Adi, more, că pseacul și urețile este. Alea nu te mărea hât. Zici-ne un cântec de-al nostru armănesc, că zisești că limba noastră de dadă nu vrei să o azburăsi. De care vrei lăi cântul la pian? Că tu ți-ți grenză, oameni fără cultură. Nu te arăchea și, că nu înțeaști. El este Toni Caramusat, regizorul nostru armân, ți luă premiu. Ghini te afla, Iane. Ghini viniș,
Țitini ziniaua. Vă grita să ascultați Ioana. Parighini, Toni Caramusat, regizor de film. Carioasă să vă cunosc. Eu ești cu Ioana de Lioran. În Parighini. Ești cu când sit că ea va oalizet să vă aducă muzica din noul film. Cum v-am zis asar noapte, nu are altă mai bună. He, să avțăm. Multă mușat, ma țiva cama de noastră, nu știi? Știam ceva. Alo, haidă? Tinihi? Te caf tu de la repetiții. Tu te-ți duseră cum le minduim noi, da? Nu duchiți-va până tora. Caf tu știne pe telefone. Și vedeți Andrițeț acolo. Aua, nu îi se uite si vără feată. Matora seara vai spune ca una. Poate să bine găsească care știe. Da, hai, ne avzăm, te bași. Pa, pa. Bravo. Mult mușat. De un vițaș. De la Maia. Vrui multul. El cânta de când eu eram mică. Vrei să nu mai cânti Stinganoară? Harta este. Aici este maș una jumătate de hartă. Alantă jumătate de țaște soai tini, elusive pitini. Atunci, azi lipsească soafli. Ți-a de harta țea? Vrei să vezi care este period semnată? Ți-mi nu trăiești așa cu orixi. Minduiesc că duchiși, că nu hiu ca tutti alanti. Eu am pisti piațea, ți duchesc cu prota anda hiu, ninga vârnă bărbat. Și hiu sigura că de acolo în sentimentele. Mi aduchești, ca ți spun. E. Toni. Ghinile încă mea, Hristo. Ei, cum dorniși? Nu-mi întreabă că nu știu cum ajungi să seara acasă. Ce? Adunai cu fata ța cu sirmă și... Mi-mi zice că e învirinată pe tine. Da? Ce? Te-am bitat și ca să chiroși puterea. Este că aruncai cam mult tu cândilu, așa este. Ama cu puterea lipsea și să ne adunăm din gaonoară să ia spun eu a ei cum și-a de lucrurile. Și de gura. Toni,
Toni Caramusat. Anastasia. Îmi pare bine. Hai, șeți. Și câți ani ai? 18 jet. Eu birbeg. Birbec. Și cum de hi singur? Bărbații azi nu mata sunt cum erau altoară. Mini hi una fată andilicată. Mi-au hari cilimei, lilicili, primăvara, mi-ari hari. Ți-au hari cilimei, e țimușat. Și câți cilimei vrei să ai? Un. Mașul. Armânie, chiar știi, vrei mașul în cilimea? E. Anastasie, ai avut de dodecologul armânilor? Știi că un academician are grăpsite 12 averuri fără de altă te armâni și limba lor. Nu. Am ca sunt o îngrăpsiti de un academician, lipsea ce schibățiva de Lica. Palim vezi tipi din afară. Anastasie, față este baștă este. Evanghelia? Prefton, duni este la Prefton. Bine, bine. Bună ziua. Bună ziua. Cum va fata, oa? Mi petricut la tine un auș de tarbenișie, să se duti la Prefton Don, că el va să spună cam mai multe tățații cafță tine. Ce cafță tine? Ia spuneți, mă. Ia mutrat. Aici este carte veacă o caftu bine, jumătatea este asta și este nu este. Eu mi-ndești că poți să o afli. Asta ce caft? Nu va afli doar benișie. Va te duce de către partea de Macedonie și de către România. Nu va ghi către asta parte. Carte petrecu aua. Altceva nu știi, Nu știu ceva altul. Cale bună cu ajutarea Dumnezeului. Se îmbâneți, sănătate. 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 Vă ajută Dumnezeul. Hei, Ionet! Toni, hai să dar un cadru la clopat. Hai, in. Zbată clopat lui te Armanamea. El ai frătic. Ajungi tu Macedonia, oi, sunt tu arățătinile noastre. Va te aștept asta zi la promovare, va ne vedem acolo la Alexander Palace. Hai, zi bănet. Ok, Alexander Palace, please. Bună seara, bruța armâini din Macedonie. Voi zburăți tora seara. Teațealii lucrii ține leag. Teațealii lucrii ți le avem cam ahândos ca fi un armân. Voi zburăți de duchiarea noastră. Mi hărstesc că ne-am dămusit măoații, eu hărstesc de toată inima. Doamne, Toni Caramusat, am dat zboară și de redacție armanească de la televizie macedonească ti a este mari premii care au amintat tu americii, premii cu care trapsit mari interesul mediului de lume tută. Tot în acum ți zăși cu mari mirachi și cu mari vreare la armânii din Macedonie. Armanamea, cum zăși voi să spun ninga noară, este un inimă mare, ți bate idiatul ca fi un armân. Îi aflați vreo fată? Da, n-are tabloule. Se pitea cu un cadru pe telefonii cu pictura este și după aia cu cadrul din inti scafță fetiți și aduc niheamă cu Armanamea. Ziceam și ali, haide, masa cața armânile este mușate, să facă că de 2 cilimeani, atunci a zis că ați soii de armâni va se iasă.
Tinisită instanța. Dă-ni care zvea zborascu a martorului. Ursea. Chiranilă Lencă, eu era vrut la tău tu seara de 16 de Andreu. Nu știu că mini-tai mea râdi. Pe vichelu. Ți căzduți la dadă sa, și tapați la aflu pit căsăbă, pit cafine cu soi de mieri. Minduiți-vă că 2 ani de zile pistipsii că e ficior bun. Pira soardă și tu loc slume. Chiralină Lencă, ti plăcârsescu-ți de-aia pan de fi an dreptul la întrebări, nu de pimer pihic. Chirau amatini, nu achi căsești să țin pății cât e rapșu mini. Chiralină Lencă, ti plăcârsescu, cam aș curti. Toni. Am dat museați de pifi. Toni. Lele. Taha cam aș curti, am? Hei, haide! Se adună cu ția fotomodel, tora se adună cu ția avută. Da, azburăm, tibași. Dar să fim narea? E mult ușat. Se lo harau. Cafi giuti primi, așteți avații? Și tu ta este asta taua? Tutti someli, moș mine. Mult ușată. Mi hârsesc de a este preliminare. E, Toni, să ziceam, averurile ațiare le știu. Troară le înveți. A te chisești, eu nu mi-are acățată, cu îmburlâchea. Scot tu pa de oportunități. Nu-am haris ghivăsesc istorii. Oara editora are simasia, la anti sunt chirături. E mă vesti instant și Știu ce vrei zici, dacă chisesc. Mini voi sunt tinisesc, ația-ți minduiescu. Și ația ajung și ația-ți hiutora. Ema, și cu sufletul cum ar mâne? Cui l-o Da, lași? nu bag bese pe avuții. Maș cât mi lipsește. Ce vă zic? Avuția e bună, să faci bani malișară. Ama, snoacă chisești să ai un trea. Vesti instant și Sigura, alte... poate siu superficială, să nu iau tu amam, ți vadi tu te ațeali ți sunt în vârliga mea. Ama, mi cleapă greața și lișureața prăvzilor de-n vârliga. Ma, nu tu sunt tu Când prăvzi. eram mică, mi-aveau hari câțăii. Ama, știi cât multul? Când îți zău tati în zăsi. Noi eram orfani atunci. Măcam maș, piti, curcubete și pisui. Ți dăși, tu ți vezi aua, maș mine adrai. Mine mi frângi de lucru zăli arada. Și ți dăși, tati aduse un cățălac. Și în zăsi că lipsești, îți voi și pe altul, nu maș mami și tati. Și lipsești să luam în gâtan. Atunci am vițai că avuția nu fați, că lipsești schimam plin de vreari, de duchiari. Și se vă zic că zici că avuția nu faci. Nu faci. Geamta este? Ea se dinai ma bunele, i-a dus din Milano. M-aș treia hătări în totul lumii. Și zici că avuția nu faci. E ghinimă. Nu-ți poate, geanta mea! Ia stă mașină geamtă. Ți-mi crezesc că ne cunoscăm la Ichita. Și mine, doamne. Alo? E surică, e aua cu fratele Chita de Tarbinușini. Cum? Eu-l dusiră? Haide, țideți și va intru acasă, hai, vezi să ai în gâtan. Vreți ceva, Zore? Hai, ți cripări. Lipsește să ajung troară tu României, du-mi la aeroport. It was my fault, sorry. Domnul Caramusat? Nu poți fi Stipsescu. Domnul regizor Toni Caramusat. Mi-a venit seamă, lipsește să... Mihărsescu să ne cunoștem. Și mine hiu armână. Teodora Giambazu. Îmi pare ghine. Știi că mi-a Teta mea venit permitu și multe tihările tale. După seară, mi-a la telefonii doamna Haida? Haida, sora mea, îți dă telefon. Ne-andreaptă un andamu să te stămâna ține. Bine, Ama te și mine mi aș crezesc, și ma. putihe.
Știi cât mi-a uniusesc că lipsește să ajung la Prota aeroport? și prota lipsește să-i iau părațului. Așa scade, știi? El nu are vără că bate. Mini a vin Nu așa. poate să-l iau părați de la tine. Nu tine duțea avduchina. E nu duțea minima, el o duțea timini, teațea sau uniusea. Poți fi Stipsescu. Ce? Zburăsc armânește. Nu am scoasă să zbor pe limba asta de ani de zile. Lele, cum să-l iau părațile? Ei, lasă aici de tora, zici că mi-a uniusești că lipsește să ajung la aeroport. Sneg acasă, tu României, că am clipări. Poți să te duc mine? Fața este? E. Te-ațea că mâine este ziua mea, nu ți le iau părațile. Ama știațea că Toni Caramusat, în armână văzut, ți voi să-l aduci mine cu țipot. Alină-te tu, Max. Ghini, troară, stai și iau aici, stai? Frate, chita, să-i îmbânez, v-ați spus cu apechina ale poliției. Hai, sănătate! Fugi să nu te vezi. Tate. Fugi să nu te vezi. Cât e, mă, tate? N-afoară. Tata, te plăcărsesc că nu te-am virinahăt. N-afoară. N-afoară. N-afoară, zici. Nu voi ști vetul trocli altă oară. Mândresc la Fendi. Ia-ți-le ziseră că așa de Nica dau 3 zile în spital. Știi? Fugi, l-a lăsai singur, să-ți fugă Hiliu ahânță ani departe. Nu-i furișor. N-adună gaile. Va smută pe cicioare, tati, v-ați veți? M-a întrebat ceva tu eu? Tine foși protului ți-i grita să-l vadă. Bună ziua! Eu alăgați pântora. Eram la suțată, ne adunai cu ficiorii, noi ne dau cărți armânești nali. Am să more, să ne adară elul. De computer și armânească, el aleapță armânească. Și arătă toată hoara de noi. Ce te cârtești așa, mă, tată? Nu hiu armân, nu tini mi fățești. Lipsa să știu și mine, ca ți him și duhinim. Glărim de atale. Nu ți arșini, schiba arșini, umarule. După tine nici în casă nu lipsește să zburăm armâneaște. Prefizor, iros prin minte. Ți vrei să mi leagă ești? Tine vrei să te arucă tu ahapsi ca știi priu? Să nu știm cum să-i căftăm? Din noi durii astea, când ne zburăm limba în casă, ca noastre nu se îngrăpsescu. Vă va să alăxească lucrurile. Aravdă! Cât s-aravd? Vrei să intru pe lucru ca tine, să mi păltească cafi mes și mi zis să ne ajungă să-mi păltesc hărgile? Ce? Vrei să mi tipsesc tută bana ca un glarș, ca un tivichel? Ce vrei să spui, afirmate? Că fui un tivichel și lucrai tută bana să vă crezi cu tine și sorta? Va fi nu amintai mult săpărață, amațiva nu vă fu lipsită. Fui un om cu nămuzi în hoară. Frânți-te, daua, n-afirmate. Ficiorul, nu fete, vă răbileau până tora. Tine nu te mintea. Ei mi-ascultă, ei și-a zver ca deoa. Să te ascult tu tine?
ți le bășași mâna la tuți nișești cu ei nune? Ți tută bana te aferiști să spui că hi armân? Tu timilețile poți să te aduchești, maș armân nu? Îi tăxiși al papu, că vai gripsești pe cruții, aua iasti a îngrupat stergiu caramușat armânlu și nu îngrepsiși și ceva. Nu ai în dreptul să-mi judiți tine, că nu știi tine, ți chiro greu trecum noi. Și numai ta te ved în trocli, cât bânezul. Ai este nu alăxeaște cu ceva lucrurile, tate. Lasă ficiorul, că înghine-ți pleam. La moartea mea m-ați va zghină. Am să-și miare? Și m-aș vrei? Du-te știi cu elul. Bună ziua. Ei, ți fați? Ți pățăși. Țiva, hai. Hai-te înapoi. Nu știu, haide. Zici că nu vreau să-mi aproache. După hânți ani, când tu ți-a drai fugeaba, nu gândiți pe stipsesc. În frații, tu te chefea. Numai ta voi să dar promoția filmului ăla. Lasă capul în pate. Ama da, așa lanța armeni, ți că bate a mie. Ți că arătat ea sti niheamă cârtit pe tine. Chirolul va-ți vindeca rânli. Pentru să nu te agârșea, că tine vini și-au acum scupul. Du-ți istuma larg, captă sufletul preachi. Și nu poți să știi, va fi un blestem. Și când o va scurmă, și tata va să te căsească atunci. Vezi tine? E? El doar am astea cât am vitunat. Am azelisește că nu funinga tine cât chiro. Din idi ori mi-era întrebată de tine. Nu ți-a îngrăpsea, am aghivăsea toate cărțile pe ascuntațiile pitriței. Nu mi-arăți? Dar și o văruară, Toni? Duchea care că bate. Știi cât e? Că noi armânii nu adărmiți să vatas, să nem și noi arăzile noastre. Dacă aghivăsim de caloglu, ama nu dea din cicioarele ta să-l băgăm tu practichii. Aici te vrei mini, haide. Să alung pe averbla noastră. Ama spari că nu este duri. Avză? Știi că după ți zici, vinerea asta și la întrebare pe tati, preiu hița, dar, preiu aladzi. Dar apoi al da dirân afară de la scolie. Tu te-ai stat al muținarul. Mă, că asta și ți, că ți nu mi-aproache, că ți nu va să mi vadă. Fața și că nu-l ascultași de prota. Amador, hai să lăsim tora cu este. Sminduim maghinii că avem de îndrizare una sală de film. Zici că asta ghini îți dau calea filmului ăla? Hai, dă proștă mă rog, știu, mă. Avză, știi că ați vorbit cu o nădascălă de istorie? Și? Asta le cârtește pe este cu Armanamea. Păi să mi-adun cu ea, mă, drag. Ghini viniști Toni Caramusat. Pare ghini. Eu ești cu Hrisa. Ți-a răzvrât în haida trio. Îmi pare ghini, e haida ne-are spuse titini că hi une de-alihea profesoară de istorie știni și une istorie. Nu este dipo și. Ama ghini, dă-i smutresc cu prota, ți-a dus eștina. Aici este dodecalogul armânilor. Dodecalogul armânilor, ediția Horghea. Aici tu are harta dinapoi. Harta ți este lugursită 13 aver a armânilor. Ama, este cleaia talanti dau sprăzați. Aha. Dimi, ți caftu minitora? Tini, tora lipsește scafță ună muliari, ți are clir numisită tu trupla ei a estu semne. Știi, de atunci mi se spune Iisu, de-anda eram tu gârții, vizui tableul cu Armanamea, îi se fârnisește tot na dininte. Știu ți-ți zvurăși să.
Dar Lica este un zăgripsari danami, o vizui și o auaș mulți ani, adună toate misizli mușate și misterioase ale Armanamei. Mutrea este hartă. Mi-a răspus anea un auș speolog că are aua un spilei adrată de apele țicură dit munti. Ma aușul muri și nu știm salami locul. Hrisa, mine vă aflu spileia și Armanamea. Aflu. Ea le este. Le-am de la Pablo. Să aducă-te. Să ne ajută Dumnezeu. Mamă, gânita aflai. Pinzesi haida că hia pufusit. O, lele țighinii, că vinici, v-ați să aflăm noi ficioralitete, una fiat, un armână, n-ai m-am șeată și n-ai mă leapă. N-ai mă leapă. Tine, toate utusite, toate să-mi Stivă vă răsoi, de-ați iau de fiată mintimenă, deșteaptă, Te de lăsați-l în pace, Tora, că mi zi veni ficiorul. Nu asta în soară mâine. Tinisită, domnule primar. Cum? Hei, Tora seara! Vă lătărăm pe Toni Caramusat, oaspeți mari inginii ale coarea noastră. Vrează! Sănătate! Toni, Maie! Veniș, ficiorul Maie, Ghid aflai, Maie, cum hi? Gine tia haraua. Să știi că ațea căciulă ține fățești tine, mi-a avut mare tihi și că luai premiu. Așa este. Hai, cu sănătate, ghine ne aflăm. Dumnezeu să ajută. Ația fiată ți va seai. M-a zică că n-ai m-am șeatele, n-ai m-a bunele patune, ația fiată să iei în vest. Așa se mai hai. Ma, toată este. Un cap. Hai, ghine, v-ați brăz de apoi cu el. Gine va plai! Hai! Hai, Gine, veniți! Sănătate, căsurința noastră! Gine la plai! Sănătate! Gine va plai! Si faci, tate? Gine, tate, iartă-mi că alătusi. Nu vreau să asculți ficioară. Tate, nu ți intră ceva tu, curcubet. intexiști, tate, că va zi. Îi desești ale haide că va yin la premieră. Și mine pistipsi. Tine mi invitași de când eram mic. Când dăți un zbor, sibă zbor. Americanii ăștia tăi ți taha veche democrația. Nu-mi dea de răcare. Duhiră și ei că eram cu frânzile de inimă desfapte. Hapsă-te. 12 averuri de timeiuri și alte actări lișureți. De-o scusești. Hai, mă, tate, mă. Vrei zis că nu te-a lăsară americanii, tațea nu vine și tine? Vrei eu, pitiseană oară cu lisurecile ăștia cu armâni. Mi fățești dar cine oară, nu pot să scot cap. Nu, mă, tate, că nu te feci dar cine. Toată dunia a scârsit de succesul a filmului și de aceea ți-a drai. Ți zic, adrași guva tupită și tu-ți glare scârsiră. E, nu m-aș glare, scârsire și alții, mai lasă asta, tate.
schibă tinesită numă Caramusat. Una numă care țigara nu fu faimoasă cum zăstini, ama fu una cu nămuzi. Veniau amitinisea și veni știni Tora să înfrânță Armanamea. Tate, mie zic că o feci numai Caramusat și cam avuțete și cam faimoasă. Hai, Toni, Nama, că toți vor să zburască cu tine. Hai! Nadrași. Bine, tate, hai că vă vedem noi. Vă zburăm, să nu fii cârtit pe mine, te plăcăsesc. Bine, bine. Toni? Ce faci, Mărușa? Bine. Și cum e tu, America? Are bani mușat acolo? Acum, Marușe, lipsește ta să lucrezi mult tu. Lucrai din ea serii ochii ta să adun părați de film. Aua este bana de Lica. Aua sunt răzitinile mele. Aua merghes n-ai mai gâni. Ce florii ai tine acolo de guși? Ili multe florii. Mi-aflai ascuntă tu un loc. Vârnă nu știe de ele. N-a care cu o vărăjișteare? Nu știu, îi văzui cum a ghiliceat tu apă. Avea și mai multe. Da, dar la îmbuiră, pe sângire. Ma să-mi dai unul bușare, va să spun loc. Va aflăm și alte florii. O, la tine vrei să te bași? Va să fac cu mini hâbari. Ți-mi hrisesc, tate, că vrei ta să cunoști Armanamea. Tu te bani au căftai și tora o aflai. Tate, hai să lăsăm toate încăcerile și toate vârghierile ce fur între noi și să-mi dai vluhia ta. Nu te stipsescu, nu ved cu ochii mei. Și care schibă, așa cum spusești, vă-ți stau vluhia mea. V-ați vezi, tate, ca și este. Tate, îți zici că este Armanamea. Utrau ți mușată este. Zici, tată, că Armanamea bâneață. Spune că bânează. Vrem vluia ta, tate. Vrem vluia ta, Afende. Din intea tau și al Dumnezeu ține adus de adun. Despre Gior, la semn de adun, de bun și de slavă, până anda moartea va ne despartă. Nu pot sescu contra Dumnezeu și vrerea voastră. Eți tineri și tu puteai. Piciorile voastre o ducă fără istă mă largul. Că eu nu adrai aici țivatia. Tot chirolul este o adăstă care sina livem la meu Johnny. Dar-ți mi scoate tu vidala de znou și să ne aducă una bană hărioasă și tănisit.
Vai, vă puteți, vă să drați mai multe de ea. Știți, tu una radă mai bună și desclideți una nouă frânză de bană, iar mâinile de oa și de o iuțită tu lumii. Am dat numai ta, Vasescu tu bană, are să știi cât mult tu te vrui. Ți Hristusim, tată. Toni, scoală-te! Gherghilescu, ai tati, e venit slab. Mi-induiesc de la inimă. Ce vine asta? La inimă? Tată! Ce puți? Ai grijă la ambulanță! Tată, la inimă, la stânga! Hai că vine ambulanța! Tată, stai, tată! Bine! Știi că l-o înghisai că îi dădea încurunarea cu Armanamea. Sana oară cu glărinile este. Mă gândi să facem un arigei, ca să aperim ghini. Înghisam că eram pe buna doili, ciudii, el și dea tu ghis, ninga preaclea mea, zbura ahântul mușat, zbura cu mintiminili, ne chicăseam așa ghini. Spații. Fibrilație ventriculară. Iisus, Doamne, ca un Dumnezeu bun și de oameni brut, isihea suflet la dorința mea tot anas, tu loc luminat, tu loc de verdeață, tu loc de isihie, de acolo de fugit doar tu seara, până cu seara asupra noastră. Dumnezeu iartă, că nu iasă om care se vă iubă sau tusească, mai știe singur chipul de apoi adunare, ca Nu putui să la chică să-ți vărnăoară, tată. Nu putui să-i spun vărnăoară cât nu vreau. Era între noi una legătură hândoasă ție nu putea ta să o spargă isțiva. Lipsești znezninte. A este o vreași, tati. A este foața de țonică ftarea lui. Tată, iartă-mi. Zgripsesc pe cruții, nu hiu faimos, ama hiu armân. Am dat numai ta, Vasescu tu bană, are să știi cât mult tu te vrui. Atunci aduchei că hiu sânzi de sânzile lui, că tot na minduim idia, și că ți-ai putere, ta sneg malargu. Cu tute isti, Armanamea era ninga largu, de mine și de hisile mele. Iați, aclimați și oamenii la premieră, pitrecuși calezmatele. Adrai tot. Lipsești masi acolo, si îmșat și să ai toate zboarele la tine. Act. Știi că le-am tot în zboarele la mine. Tibaș, ne vedem acolo? Ha, bine.
Duruți armâni? Vrut soț? Lenca? Bună seara, vrut soț, duruți armâni? Birchiavis că vinit tora seara și va rupsi de chirola vostru, ta să învițăm de adun de tațali 12 averuri te armâni și limba lor. Nintita să închisească filmul. Cu mare, pradot psihii, nă faci de arșinitul lumii, zone nu avem de filmele tale te armâni. Zălă halciu două zboară. Amin supărat pe sudoarea noastră. Oale mic, lasă, fuz de oa. Fuz pișa cu dealul. Fuz de oa. Ești afară, ești afară. Toni! Toni! Vesti care te alumță, tine. Utrați-ți adrar Armânia tăi. Surică mă să-ți dau ochii mei să-i vezi. Vă mai dăți un zbor rău de ei. Vă părăsesc. Ama cu el ce aveți, că nu faceți-vă. Zic că bate Ariel, nu faceți-vă. N-ați găsești, ce aveți cu el? Bă, știți care știu eu, băi? Căcăcioșilor, băi! Eu știu Toni Caramusat care l-a primit o America, deci credeți! Armanamea de ghidruțarii! Poți să strici presidentul. Nomul este nom și ti dada. Deci crede, băi, căcătosule, nu ți-ar șine! Deci credeți! Rața drum. Țele de gărții tăxiră că va spitreacă inima ți este lipsită. Am adzăsiră că numai ta poate. Când apare mult o rău că neței chivernița noastră de România nu poate să ajută. De mine spuseră să lăsăm Armanamea să moară. E, Milina, ca de Armanamea putem să adrămiștiva. Și ați edit Macedoniei trapsi rămână. Cât aha, cum ți schibă, tot nu-ți poate să scapă cu bani Armanamea, mai din ea și. E, Răgursescu că nu avem ce să dra. Nu are altă culaie. Și ați ei tot bine și zisele că nu poate să ajute. Și să lăsăm Armanamea să moară. Dar hamagini este să nu spunem că bână vărvară. Și ați de dvărgărie ghea. Spara că sunt o simfoni. Zăsiră să spunem că Armanamea nu bună vărnoară. Vârnă, prinde să spună că muri. Dați o radiografie după și schinerat și vedeți câteva din terapii. Spuneți registrarea noastră Toni Caramusat? Știm legătură la premiera filmului. Nu aș i rămâre noarță că hiwawa. Eu... Aua ningatini eu altuiva.
Nordzy Gherghilescu torația dar mea huleșță. Știți ce scleamă schi orb? Te duchești jumitate mort. Diminiții tot nabana era, n-ai mamușatul lucru. Era prota oară când minduiam la moarte. Doamne, mas nu vrea să rai, v-am invitămam 3 ori ca fițuhu. Când o mașină pe oriatre? Zorii asta, ca să spun. Poate pe o stămână, cu dau stămână și cam o chilo. Sigura? Cu iertare, nu pot să spun sigură. Cât e? Că anda câțu s-a gândit la cap. S-a gândit în centru a vedeale de mădu și urghe. Nu achi că se Ma nu știm cât va să rămână orb. Și ai sta maș de tu năgoadă cu bușlu? Hătaia când ea să-ți facă soații de aici, doar. Să nu te încheia discări. Asta-mi vizăși. Las-mi rehate zăși. Hristo, mașina e în stânga. Ghini, lasă-mi că nu va te țăi Achi că si ama nu te cucutează și. Nu va te țăi toată bana după mine. După coada mea. Zăși, lasă-mi. Hai n-anghi de ajutor, știi, Ghini. Ciorlu? Asta-mi zăși. Nu mi-ndui vârnu ară că faza din zemava. Nu are n-anghi vărnul de mine. Ați ți de siatorul. Ce putea să zic ca unui orb? Cam ăsta e că nu m-ar poate zved. Du-si, haide. End of story, cum zic tu America. Mai asta maște ni cheamă chiro. Nu lipsește să minduiești că este titotna. Haide, câți ori viduștini să le se toarnă videala. Nu spurași. Mâinii peste un stămână, poate să se toarnă videala înapoi. Hai înainte. Nu, Haristo, poți duța este. Da. Haide, știi că te voi. Am ahtare, tamă nu poate să-ți fac. Și cum le-i? Cu isile tale? Cu vrearea tatei Armanamea, cum Armani? Eu sunt tu te este mirăchi. Ți-a dragi cu ele. Tu sire tuti, haide. Eu băneț, pritația ți ved. Dau bani lucrurilor de învârligă. Prit videală. Problema nu-ți baga și. Tini hiațel care iarai, Toni Caramusat, un reghizor te anami. Un reghizor de căcat. Aia este eu. Lasă-mi, haide. Va te ajut mine. Va te ajut mine și 6 luni în gatini, tot chirolul este cât va să-i tine ananghi. Nu mă nanghi, haide de ajutorul tău. Nu voi sfața este că ți-o milă de mine. Am te Gherghilescu. Nu voi să am greca vârnui. Lasă-mi, haide.
Mara, îi turnai ioa. Vini, frutul meu. Ți-adari, gini. Vini și eu. Așteptora urghii. Și ved lucrurile mai limpede. Le vedeam linte. Să lăsăm mai estitora. Iartă-mi că fuzi și te-a lăsat și... Să îndreapsiri lucrurile. Eu, Eugenie, un fcior mult umșat. Alexandru. Mine nu am ceva. Ți că am aștept toate bani. Te așteptai, vrătul meu. Mă bana. Bana mă așteaptă. Știi, ni zisești că va ti torni. Știi, turnași tora. Că nu se poate să mi faci. Cântă în inganoară canticul nostru. Nu pot, Toni. Nu pot. Hai, Mara, te plăcărisesc. Cântă în inganoară canticul nostru. Hai, Mara. Hai. Ți-mi-aș gura, ți-andulțea și-a doi ochii lăi la cheptut asta stringu pe narga. Nu va schepăroară sufletul meu și-a tu pe ta scărsescu pe narga. Ți-baș gura ta dulțea și-a doi ochii lăi la cheptut asta stringu pe nanga. Cu toate că eram orb, cu toată chisa de învârliga, nu știu cum am aninga o înghisam Armanamea. Ea-ți părea un angel a meu și nu muliarea ți iorgu mi pitrecu soaf. Ațea muliarii era tora cinoșii, tu spilei și tu toate chisile mele. Și un vițut ați adit Sonioara. Ne încăcem și zi de acasă. Problema este că nu vede și țiva. Nu poate să ajungă largul de oa. Eu zic să așteptăm una, două, două și va stoarne el. Un om zise că îl vizu ninga portu. Nu achi că sești că poazi vată, mă. Pițiha ali asti poasta dar râvă răglărimi. Chirau, nu ia zburum de Toni Caramusat. Nu pistipsescu că un om ca el poate să ajungă pe Ahtari Hala. Nu știi split cât e tricul de an, dar sturnă. Ți-a dareaua, ții pățâși. Zâni, ți poți să dar titini? Poți să dar și ceva. Ama, mazlei poți mie cu tine. Ți-aveam dată una carte de acli. Iorgo, tinihi? Ți făcești cu ea? Mi-gândeam că mira te aleapsi tini.
Gherghilescu, mai am dat să vă știu paște vă vechi. Să riscați. You okay? Okay, I just saw what happened. This is the most important book of the Aromanians. The 12 undeniable truths about Aromanians and their language. A special edition. I'm Aromanian myself. Da? Iar mână? Oi, ție drai. Nu are ceva. Tare. Pot să știu și mie, ții lucru a dar? Eu lucrez la un anticariat, Unihama, la largul de Aua. Lucrez jumătate de ziua, că de-apoi mi duc să înveț la master. Tot n-am măhipsire anticariate și cărțile vechi. Poți veni și mine cu tine? Vă dați mine. Nu asta n-a închis meciuți. Iertare. Nu vrei să ca asta. Așa este, de Lica și orb. Așa, aprindeți nețninti. Este nespuse papu, te smoară. El mi-a învățat tot permitul a doua de calabului. Și cum ți este numai? Sofia. Jumătate de hartă, ți-o lăsă una ușă la noi. O aduc. Iertare. Măriți-vă. Sfații. Tu crezi că vrei să știi cum eu? Așa este. Voi să știu cum e mușată. Se diseaște harta. Tu mi înțeleg că tu căftai. Să căftași. Averul, harta, Armanamea. Și mai să știi că te așteptai. Nu știu, mă să ai vizită tine? Ia, mă, trai vizită aici? Patuni? Patuni? Sunt de la maia mea. Ce faci?
și un bărbat, caftă igiu aver, țiva numai ta se poate să-i dănăsească tas loafă. Iasti vrea, aici tu iasti trestul o aver, ma sănătos de iții amirării, așcherii, guvern, și nu iasti maș averlo armânilor, ama tuturor, și numai ta iasti ascund tu vără spilei, i tu vără văsălii, iasti ascund tu ca fi un din noi. Când mai mulți oameni caftă un aver, țiva numai ta poate să-i dănăsească.